Mântuiește, Dumnezeule, poporul tău și binecuvintează moștenirea ta. Cercetează lumea ta cu milă și cu îndură. Înalță fruntea drept slăvitorilor creștini și trimite peste noi milele tale cele bogate. Pentru rugăciunile preacuratei stăpânei noastre de Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioară Maria și pentru rugăciunile tuturor sfinților, rugăm-ne mult milostive, Doamne, auzi-ne pe noi păcătoși care ne rugăm ție și ne miluiește pe Patriarhul Bisericii Ortodoxe Române și pentru toți frații noștri ce întru Hristos. Ia rog pură har, ia rog pură pentru binecredinciosul popor român de pretutindeni, pentru conducătorii țării noastre, pentru mai mari orașelor și ai satelor, și pentru iubitoarea de Hristos armată, pentru sănătatea și mântuirea lor. Sufletul creștinesc cel necăjit și întristat, care are trebuință de mila și ajutorul lui Dumnezeu, pentru apărarea țării acestea și a celor ce viețuiesc în ea, pentru pacea și așezarea întregii, pentru statornicia Sfintelor lui Dumnezeu biserici, pentru mântuirea și ajutorul celor care cu sârdie și cu frică de Dumnezeu se ostenesc și slujesc părinții și frații noștri, pentru cei trimiși, pentru cei ce sunt în călătorie, pentru temărirea celor care zac în bun, pentru odihna, ușurare, iertare, păcate și fericită pomenirea tuturor celor care mai înainte s-au mutat în dreaptă credință, părinți și frații noștri, drept slăvitori creștini, care odihnesc la ei și pretutindeni, pentru izbăvirea celor robiți, pentru frații noștri care sunt în slujbe și pentru cei ce slujesc și au slujit însă în locașul acesta, să zice. Să se păzească orașul acesta, țara aceasta, toate orașele și satele, de boală, de foamete, de cutremur, de potop, de război, de năvălirea celor de alte neamuri asupra noastră și de războiul cel dintre noi. Și pentru ca milostiv, plâns și lesni, iertător să ne fie nou bunul și viitorul de oameni, Dumnezeul nostru, să îndepărteze și să împrăște toată mânia care se pornește asupra noastră, să ne izbăvească pe noi de mustrarea lui cea dreaptă care este asupra noastră și să ne miluiască pe noi.